Hai, salut fraților! Suntem și la o benzinărie și e cea mai ieftină benzinărie. Am făcut vreo 12 km să ajung până aici, fraților. În rest e $7. Asta care o bag eu e $7. Deci o bag cu $1,50 mai ieftin. Din cauza la război, fraților, din cauza la război s-a scumpit benzina atât de mult. Hai să vedem cât ne intră de $35. De $35. Fiți atenți, în New Mexico de $21 băgam 7 galoane. De $21 în New Mexico. Aici suntem în California și am băgat de $35. Să vedem câte galoane intră. De $35. Lăsați în comentarii câte galoane credeți că intră și faceți un calcul cât ar veni în litri. S-a scumpit, frate. Aici acum o lună era benzina 4,20. Aici, la benzinarea asta cea mai ieftină, 4,20. Deci, de $21 în New Mexico, aceeași benzină, cea mai scumpă, băgam 7 galoane. Și de $35 aici nu băgăm nici măcar 7 galoane. Nu băgăm. Perfect. E perfect în sensul că mi-a trimis cineva un mesaj că a primit banii. Dar zic, ia uitați cât de puțină benzină, bă, n-ai cum, bă. 6,376. Faceți un calcul, dacă un galon are 370, 3 litri 70. Lăsați-mă acolo în comentarii. O zi frumoasă la toți.